Dacă m-aș lua după tine, probabil populația României ar fi de 30% față de cum este acum. O bună parte din oamenii excepționali ai acestei țări n-ar mai fi existat. Și probabil nici tu, Mikey H, că despre tine este vorba astăzi. Bine ați venit la Carnețelul Roșu, ediția cu numărul 4. Întrebarea zilei: Mikey H, ai luat o raznă? Pornind de la declarația primarului din Târgu Mureș la adresa unei minorități, cum că acea minoritate nu are voie să mai facă copii dacă nu are posibilitatea să aibă grijă de ei, ai ajuns la discuții care nu-ți fac cinste. Și anume, tu și prietenii tăi veți, Doamne, a stat de vorbă și dacă unul dintre voi ar deveni președintele României, voi trebuie să veniți cu schimbări și să limitați dreptul omului de a face copil. Dacă nu este suficient de bogat sau, eu știu, dacă nu are școală, nu ar trebui să facă copii. Pentru că, până la urmă, asta este ce ai spus. Literalmente, asta înseamnă că 70% din populația României, care nu are un salariu decent și care lucrează pentru stat, n-ar trebui să mai facă copii. Pentru că dintr-un salariu de 25 de milioane, e greu să întreții un copil. Cine spune că din 2 cântăreți va ieși un cântăreț? Că din 2 actori va ieși un actor, că din 2 agricultori va ieși un agricultor. Hai să ne întoarcem un pic în timp să vedem cum erau cei de dinaintea noastră, nu foarte departe chiar, să vedem cam cum se prezentau acei oameni, ce aveau ei și dacă nu ei au clădit această țară pe care o avem acum. Hai zi-mi, răspundem și mie la întrebarea asta, răspundeți și voi, vă rog frumos, în comentarii aici jos, dacă eu greșesc cu ceva când spun lucrurile astea. Ce te face să crezi că 2 oameni care nu au școală, dar au foarte mulți bani, vor avea grijă bine de un copil? Ce te face să crezi că 2 oameni care au mai puțin bani, dar care au cultură, nu vor avea grijă mai bine de copil? Ce te face să crezi că unul care are și bani și cultură va avea neapărat grijă de un copil? Sau unul care nu are nici bani, nici cultură, nu va avea grijă de copilul lui? Cât de lipsit de sens să fii să vii cu asemenea idei. Președintele Mikey H a zis că trebuie să facem o selecție naturală. Oamenii ar trebui să fie clasificați într-un anume fel încât să aibă voie să facă copii. Păi, tu îți dai seama cât de absurd este acest decor pe care îl propui? Pe bine, mă, Mikey H, dar ce a fost în capul tău când ai spus așa ceva? Tu chiar mi-erai drag, te-am văzut de atâtea ori, te cunosc. Ce ai pățit? Ce s-a întâmplat cu tine? De unde aceste opinii? Mikey H, ai o gândire găunoasă cu un impact negativ asupra societății. Adică, potrivit mentalității tale, 2 oameni săraci nu au voie să aibă copii. Dumnezeule mare, Mikey H, tu cântărești greutatea cuvintelor tale, tu te gândești că ești un vlogger cu un impact foarte mare și poți influența atât de multă lume și vii cu asemenea idei? Suntem în 2020 și unde ne duci, Mikey? Unde ne duci? Asemenea opinii, bineînțeles, e libertatea ta să-ți exprimi opiniile, dar asemenea opinii pot fi periculoase pentru societate. Mikey H, într-o societate nu sunt doar doctori, avocați, cercetători, sunt și oameni care lucrează în domeniul salubrizării, sunt femei de serviciu, sunt paznici. Toți acești oameni merită tot respectul, indiferent de suma câștigată. Toți trăim într-o societate și avem nevoie ca cei din această societate să acopere toate zonele pentru ca societatea să funcționeze. Mai dezamăgit profund, chiar nu vreau să te trec în Carnețelul Roșu, unde o mai găsești pe Dana Budeanu, Zbăr, Abi, adică nu m-am așteptat vreodată că tu, Mikey H, o să fii în Carnețelul Roșu. Ba dimpotrivă. Pentru că te vedeam ca un exemplu foarte bun de vlogger. Stai așa tu, dragul meu Mikey H, să nu vină o săptămână cineva să-ți ia gunoiul. Să vedem cum te vei simți. Dacă ești tu și dai cu mătura pe străzi în București, despre ce vorbim? Hai să nu o luăm razna. Vrei să dai senzația că nu vrei să faci vizualizări, că nu știu ce, tu vrei să educi populația, dacă folosești clickbait și apoi spui că nu-i pasă nimănui. E bă, uite că mulți care au intrat
pe filmulețul tău ai intrat crezând că vei vorbi despre Velea și despre Abi. Dacă nu vreau să cred că cei 1.450.000 de oameni care sunt abonați la tine sunt de acord cu tâmpenia asta. Chiar vă rog frumos să-mi spuneți și mie în comentarii cum vedeți toată povestea asta, dacă vouă vi se pare gândirea corectă a lui Mikey H. Iubesc foarte mult România. Pentru cine nu știe, vin din familia Filoti, străbunica mea e Maria Filoti, mama mea româncă, de aici din București, cu origini grecești, tatăl meu din Guinea franceză, sunt român, m-am născut în România, respect această țară, iubesc România și când se întâmplă chestii care pot afecta societatea, voi fi aici să spun și să trec în carnețelul roșu. Dragii mei, vă mulțumesc că ați fost alături de mine la carnețelul roșu. Eu sunt Camara, vă pup și să aveți parte de tot ce este mai bun pentru trup și pentru suflet.